Și acum aș dori să vă dau câteva explicații. Într-adevăr, în carte am amintirile proprii, chiar dacă nu sunt exact așa că erau mai trecut vreo 60 de ani de atunci. Și vreau să spun că sunt niște personaje pe care le-am creat pe jumătate și le-am cunoscut pe jumătate. Sunt oameni pe jumătate adevărați, pe jumătate creați. Ce aș vrea să știți este faptul că într-o poveste din poveste, dacă veți citi cartea, vă dați să ghițiți despre ce persoană este vorba. Povestea din poveste, povestea pe care o spune Maria. Într-o aiureală cu povestea de dragoste a măduței. Iar în ultima aiureală vreau să spun că m-am inspirat din foarte multe lucruri. Am citit, chiar am, dar nu am acum în cap, o întreagă bibliografie, cărți, filme despre război și nu numai, ci povestirile tatălui meu și ale unchiului meu. De aceea personajul se numește Vasile Constantin, așa câte un nume de la fiecare. Aș vrea acum să invit încă o vorbitoare, care doriți. Doamna Isabela Cotelin. Bună seara! Eu am să citesc, pentru că am emoții, indiferent despre ce aș putea vorbi și, nu știu, în scris n-am emoții deloc. Amintiri și aiureli este o carte plină de farmec incontestabil pentru spiritele nostalgice, nu după o epocă, ci după propria copilărie, trăită cândva atât de frumos încât le-a rămas far călăuzitor toată viața care a urmat. Autoarea, Laura Bădulescu, aflată astăzi la o vârstă mai mult decât onorabilă, își amintește, așa cum spune și titlul cărții. Și fiindcă anii ce s-au scurs între un trecut din alt veac, chiar alt mileniu, și un prezent care nu mai are nimic comun cu acel trecut au fost mulți, ea își amintește stări și întâmplări din copilărie după legile imuabile ale memoriei afective, exact ce ați spus mai devreme, pe care le completează cu povești izvorâte din istoria familiei, ori a locului, ori din legendele care circulă oral în orice comunitate mică, în care un suflet receptiv deschide ochii asupra lumii mari. Aceste completări ale amintirilor sunt denumite de către autoarea aiureli, un cuvânt foarte prietenos, care de asemenea adăugat în titlu de un aer de poveste deloc de neglijat. Cu o seriozitate foarte simpatică, ni se dezvăluie la un moment dat una dintre sursele acestor aiureli, care este în fond cât se poate de clasică și tocmai de aceea și veridică. Am tras cu urechea la ce au vorbit părinții mei. Asta era un citat, care mi-a plăcut mie foarte mult. Tehnica este foarte interesantă și destul de inedită, aș spune. O amintire, o aiureală, iarăși amintire, iarăși aiureală. O să spună Marina mai mult despre asta, ca să nu vă rețin eu acum, că am scris cam despre același lucru la un moment dat, ne-am intersectat. Datorită da, bine, spun că are legătură cu ce am scris mai departe. Tehnica este foarte interesantă. Ca și cum amintirea, mereu scurtă ca întindere, ar fi baza pe care se construiește lunga aiureală ce vine după ea. Împletitura de real, cu născocit, ca să păstrezi limbajul tinzând spre arhaic al Laurei Bădulescu, fără ca acesta să devină totuși de neînțeles sau măcar deranjant pe parcursul lecturii, naște un fir armonios al ansamblului celor scrise, iar ruptura dintre una și alta ar putea o preciza, eventual vreun istoric rătăcit în regatul beletristicii, nici de cum un cititor oarecare. Mai mult, datorită acestui limbaj anume ales, pe
semne la limita dintre vechi și nou, dar fără a înclina balanța spre primul. Aflăm multe cuvinte ce astfel mi s-ar părea poate ciudat, însă în context se potrivesc atât de bine încât cititorul de care pomeneam nu are nevoie de note de subsol. E destul o cultură generală solidă pentru a le înțelege. Câteva exemple. Nasturi de mindir, baba mulțumită de gheșeft, țară sfârtecată, să lășluiește la cotrună, a se făli, a bătuci, iscodeală, modă malagambistă. Aici a trebuit să caut, că eu nu știam cuvântul respectiv. O modă anilor, 40, nu știu, poate că unii dintre voi știți deja. Regionalismele sunt așadar condimentul din acest ghiveci, bine fiert, aș adăuga, de oameni, gânduri și fapte de demult. Și acum și exemple de regionalisme: Tină, Lucri, Tăpșan, teatru, aici a mers mai ușor pentru mine. Regional, dupe, regional, asta se întâmplă, e cuvânt românesc. După acea formă populară care și azi înlocuiește îndeosebi în sud propoziția după, a cântat după ureche, bărdăcuță, a bunghi, laviță, unele sunt moldovenisme, că le recunosc eu. Și onomastica este amestecată și interesantă, când cu rezonanță veche sau locală, Ghiță, Firuța, Stere, Leanța, Marița, Leontina, Panait, când străină, Elvan, Manolis, Iliodor, Trachian, Ziana, sunt doar câteva, nu toate. Alături de graiul și numele colorate regăsim și alte repere ale trecutului. Odaia A bună, cred că o știm mulți dintre noi, colțul cu icoane și ștergare, carpeta cu răpirea din sărai. Toate au devenit între timp simboluri cunoscute ale ultimilor decenii ale veacului trecut. În acest mod, cititorul care se încumetă la drumul cărții va călători de-a lungul celor aproximativ 300 de pagini printr-un tărâm aproape fantastic, fie reprodus din amintire, fie imaginat. Deși în număr mare, firele nu sunt la fel de generoase în a da coordonate exacte în timp și spațiu pentru cele conținute. Totuși, din puținele date avute la dispoziție, dacă ținem morțiși să localizăm acest tărâm, găsim câteva elemente capabile a-l fixa pe o hartă deloc fictivă. Un București adunat ca un univers de sine stătător, într-un obor în jurul căruia gravitau toate cele necesare traiului. Apoi, complementar, aflăm locuri foste sau actuale din Transilvania ori Muntenia, cum ar fi Borcea de Sus, care nu mai există ca atare, înțeleg. Lancrăm, care există și este și foarte cunoscut, este sat cu pedigrii, am spus. Ca timp personal, amintirile autoarei vin din primii 9 ani de viață, iar ca timp general, acestea au o arie mai largă, anii 50-60. Acesta este prezentul din amintirile Laurei Bădulescu, un prezent impregnat cu Partidul Muncitoresc Român, cu temiști, uteciștii de mai târziu și așa mai departe. Ca timp al aiurelilor, ajungem însă mult înapoi, uneori până în Dacia, prin aceste mai găsim obiceiuri din strămoși și strămoși, cum ar fi baluri, rânduieli bisericești, servitul mesei la aniversări, ritualul moșitului, chiar l-am întâlnit. Alt fapt interesant mi s-a părut acela că uneori cuvinte sau gânduri puse în împrejurări nesemnificative în gura unor personaje de ocazie par a dărui dintr-o dată semnificație întregii epoci în care au fost rostite. Grație timpului scurs între întâmplare și vremea ei, deși de fel sunt cuvinte obișnuite, ele astăzi ajung să pară cititorului majore, ori chiar să aibă aură profetică. Cum ar fi de pildă cele ale unei anumite Măgduța, premiantă cu mențiune, care scrie la gazetă o poezie ocazională stârnind oripilarea controlată a unchiului Ghiță. Măgduța scrie: lirica și realismul socialist nu se împacă. Ce critic literar ar fi fost unchiul Ghiță dacă ar fi avut parte de școală.
Reintroduse însă în contextul din care au fost scoase, aceleași cuvinte justifică de facto, din plin reacția de respingere a unghiului. Versurile fetei erau patriotice, un patriotism servil apreciat maxim în defunctul sistem social, comunismul. Iar portretul Măgduței se întregește în aceeași aiureală, dar în alt cadru, într-o conversație cu Măriuca, alt personaj, conversație în care Magda pronunță flagran în loc de flagrant, delict, și astfel, și iată cum Măgduța noastră a rostit fără să vrea un mare adevăr, anume că acela că Gheorghiță chiar ar fi fost un critic bun. Mă rog, are mult mai mult sens dacă citiți pasajele respective. Referitor la aceste cadre, dar nu numai, ele nefiind reprezentative, ci doar o parte din tot, remarc umorul fin la adresa orânduirii sociale care prinsese rădăcini. Este pus de regulă în cărca unor personajelor ori a împrejurărilor, cărora le vine rândul să evolueze, dar răzbate și din discursul povestitorului, respectiv al autoarei, ori din diverse întorsături de situație. Dar poate apărea și din pur întorsături de condei, cum ar fi aceea că, fiind înscrisă în clasa 1 cu dispensă, autoarea, copil fiind asociat imediat dispensa cu dispensarul și de aici tot tatcâmul de alte asocieri. Aiurelile Laurei Bădulescu nu au neapărat un fir narrativ clasic, cu introducere, intrigă coroborată cu punct culminant și deznodământ. Pana ei alunecă des pe lângă subiect cu o sete de cuvântul scris teribil de mare, mi s-a părut mie. Ele sunt mai degrabă istorii în ramă, însă numai noi, sunt mai degrabă istorii în ramă, un nume nou apărut pe parcursul istorisirii originale, de pildă, generează spontan genealogia acestuia și chiar altora, și astfel mergem din poveste în poveste până când ne pierdem în arbori genealogici răsfirați pe arii uneori nebănuite. Însă numai noi, cititorii, pentru că Laura Bădulescu nu uită de unde a pornit niciodată. Spre final ne readuce acolo de unde a plecat pentru a afla și noi ce s-a întâmplat de fapt. Iar ce s-a întâmplat nu e în mare parte ceva spectaculos, ceva ieșit din comun, ci un fapt de viață despre care, pe bună dreptate, autoarea a considerat că merită consemnat. Ilustrez cu un fragment din carte și încheierea. Este din amintire numărul 3, l-am luat eu, cu Paula Educatoare și cu... Da. Sunt rânduri, și acum mă refer la toate, numai la cele de sus, scrise cu sinceritate dezarmantă, parcă de însăși mica protagonistă a micii scene de mai sus, care era la vârsta marilor întrebări. Firesc cumva, deoarece autoarea și protagonista sunt una și aceeași, însă uluitor pe de altă parte, văzând cum timpul nu a reușit să suprime candoarea inițială a celei care, evident, nu a așternut aceste rânduri la cei probabil 5 ani din poveste, ci multe și lungi decenii mai târziu, când multora poate că bucuria de a fi, de a mai fi, le e mai mult decât suficientă, dar odată ajuns acolo e la fel de posibil să se simtă și la vârsta marilor răspunsuri. Iar eu, cea care consemnez aici, recomand această carte la orice vârstă. Foarte bine, bravo!